Unde o să citească filmul? Ce? Unde o să citească filmul? Îl pun pe YouTube. Fă cu mâna așa. Bonjour. Este sunet? Cred că da. Da. Unde-i bebe? Fac un fir să trimis lui Anca. Trebuie să spun bonjour? Pe servus. Bonjour, da? Nu, să vedem ce mai e nou prin casă. De s-au făcut loc pe aici. Mă față de mâncare. Aici e socăniță. Mă facem ordine și aruncăm lucrul la deșarj. Ne uităm la turul Franței. Les hommes de tête, ils ont fait quoi? Ils ont gardé des forces parce qu'il y en a un qui roule pas et celui qui depuis un long moment depuis que... Și afară. Afară toate-s verzi, cu plot.